Doamnelor și domnilor, pe zonă în această seară avem ceva, o distracție frumoasă. Nu mai trebuie să vă spun că facem un grătar alături de The Brother-ul Alex, care e așa... Hai mă, e supărat. E un pic supărat și o să vă spun și de ce. Zic de ce? De ce? Cu o bicicletă cu, ha? De bicicletă. Nu de bicicletă. Fiți atenți care-i treaba. El are scuterul puțin defect. Băi, știi ce trebuie? E spune fratele tău, a sărit de la punct și când... Nu mai e bun lanțul. Nu, da, lanțul, știi cât e lanțul? 30 de lei, patinele, alea două, sunt 25 de lei, am două. Și știi cât e întinzătorul? 25 de lei, 27 de lei, întinzătorul original. Motor cu totul, voi. El își ia un motor cu totul, fraților, scuterul e aici, n-a vrut să pornească de data trecută, ați văzut, dar lumea ne-a apreciat că am încercat, deci nu ne-am lăsat baltă. Ce zici că? Dacă motorul n-are setul bun, poți să-l pun pe ăsta? Care? E setul nou. Da, setul da, setul da. Da. Dar știi care e, cred că e problema? Când se bloca la noi, dădea în alea, știi? S-ar putea pistonul să fie naș. Când se bloca, dădea pistonul în aia. S-a... Da, ai înțeles? Alături de noi o avem pe Fefi în seara asta și o să facem un... De fapt, ca să știți ce facem astăzi, avem aici un ceaun. O să facem la ceaun toată mâncărica din seara asta. Un ceaun. Ceaun? Dar tu cum spui ceaun? Ceaun. Fii atent aici ce vreau de la voi. Lăsați-mi în comentarii cum se spune corect. Ceaun sau ceaun? Ceaun. Caută pe net. Ceaun? Da. Se zice. Ceaun cu oaie negre. Cu oaie negre am vrut să zic. Se scrie ceaun sau ceaun? Ia lăsați-mi în comentarii de broadă. Alex așa zice și am mai zis și data trecută tot așa. Dacă am dreptate ce-mi dai? Hai caut. Te dai cu capul. Ia de ceaun? Ceaun. Fii atent, fii atent, el se ține. Ceaun, mă, se zice ceaun sau ceaun? Ceaun. Ceaun. El vorbește în limba greacă, leneon. Alături de noi mai avem pe doi brotheri. Unul e Alfa, celălalt e Omega. El e Bălana, îl știți, nu mai trebuie nicio introducere, dar la el trebuie o introducere. Taci, mă, la el trebuie o introducere pentru că el e Eric, power meu. Dacă știți, am filmat cu el când era mic. Cam atâta era. Era micuț și el și el, adică amândoi, amândoți și Adi, nu știți că erau mici. Dar acum s-au făcut mari, vedeți că băieții au o putere periculoasă și ies cu pieptul ăla în față ca în seara asta să mâncăm ceva frumos aici la ceaun sau ceaun. Ceaun. Băi, el așa zice, lăsați-mi în comentarii. Fiți atenți și avem brotheri. Avem niște cartofi, vedeți că cartofii ăștia sunt de aia cu purtere în ei, brotheri. Nu, fratele meu, sunt cartofi de aia care sunt muiați în energizant. Ia uite, are cancer pe el. Care are cancer? Ia vorbește cu el. Era unul pe aici. Nu, ia caută tu pe aici. Ia vezi, care are cancer era pe el? Era unul cei care plămânii varză. Cartof avea plămânii varză? Ia-l, Doamne, și sparge-i capul. Mai avem niște aripioare 3D. Uitați-vă cum arată. Ia uite-l. Ha? Ia linge-te pe buze. Ai nebunicul aripioare. Alții... Băi, ai văzut comentarii și azi am aprobat câteva comentarii și că cât îmi doresc să am un prieten ca tine. Ai făcut iar vinete? Mersi că n-am făcut. De ce n-ai... Păi, dar n-avem vinetele cum să le facem la ceaun. Și carne de porc. Ia uite, ia uite, Alex, ia uite. Mamă, ia, sclipit ochii, ea. Că și lui și mie îmi place. Ia zi soarele meu de măicuță sfântă. Gogonele verzi. Asta le pași la murat, nu? Da. Și dacă le dăm cucurun, gogonele astea cucurun tuci? Nu, le punem, avem vreo 3 găleți de asta cu vorba asta. Bravo. Bă, facem mămăligă să facem mămăligă sau mâncăm cu pâine? Cu pâine. Cu pâine și usturoi? Băgăm și usturoi cu de la? Cu smântână. Usturoi cu smântână, ia zi, brother. Ce vrei, tati? Vrei mămăligă, tati, tu? N-am iaurt, mă, n-am cu ce. Să mănânce tati nasul lui. Mi-am luat o mașină de nisip, brotherii mei. Și fiți atenți că a terfelit, o a întors-o pe lumea elaltă. Deci, cu nisipul? Vreau să torn aici, uite acolo, vezi unde e asta de la mașină? Torn ca să punem aici, să fac foișor, punem cortul ăla șmecher. Mai am în față la casa asta, micuță, uite, să te încuiesc acolo, vezi, ia uite. Te încuiesc acolo, te încuiesc aici și să torn beton aici și la mama acolo și gata. Mai am puțin de turnat ca să terminăm. Fiți atenți de ce era Alex supărat, brotherii. Dar recunoaște, de ce era un pic supărat? Adică nu supărat, un pic așa, pentru că fratele Eric, o să vedeți că am pus eu un vlog, pentru că asta o să-l pun după ce pun vlogul, cu bicicleta când i-am montat acest motor. Și ar vrea să-și ia și el, urmează el și cu Alex, să-și ia fiecare. Îți faci scuterul? Treaba ta. Fiți atenți, brother, ca să vedeți că îi susțin. Bă, cum e lanterna asta, Eric? Așa, nu? Asta de aici. Mamă, ia uite, e și albastră. Ia uite, mamă, are LED-uri de diverse culori. Ce-ai făcut, fata mea? Ce-i scorcodușele astea? Roșii, galbene. Mamă, ia priviți ce are măicuța mea, fraților.
Ați mai văzut roșii de-astea, brother? Roșii tărtăcuță. Ia vine, mă, astea n-au cancer pe ele. Alex a văzut un cartof și a zis că are cartoful cancer pe el. Și roșii. Ia uite ce a adunat, măicuța. Cu asta ce facem? Zarzavat. Le zarzavat, nu le tai pe din două sau le dai pe mașină? Da, în două. Așa, brodărașii mei. Ce are asta, Alex? Ia spune. A bătut soarele. Are cancer pulmonar, da? Dar Alex zice că nu vezi, mă, că la cartofi au ceva la plămâni, mă? Da, nu e, nu e sănătos. Și uitați-vă că i-am pus bicicleta lui brotherul și știți cum merge? Number one, i-am montat motor ca la mine. Motor, probabil ați văzut, de fapt ați văzut mai mult ca sigur. Ce? E mai bine ca la tine. Păi e mai bine ca la mine pentru că s-a potrivit, că e cadru scurt. Păi uite, e și țeava subțire aici. Ăsta s-a potrivit aici și aici l-am modificat. Ai văzut cum l-am făcut, mă? Da. La fel, consumul, ia zi, brodere, 1%. 1%. Da. Merge brodere. Mama, seară, la ce oră ați plecat acasă? La 2? La 1. Nu ești, cât consumă? Ha. 2,5%. Că 2 litri jumătate, cât are rezervorul? 1,8. Un litru, aproape 2 litri? Da, n-are 2 litri, 1 litru 800. 1 litru 800 la 100 de kilometri, 1,8% consum. Depinde cum mergi, dacă merge încet cu ea, da, dacă merge turat. Nu contează, nu contează. Da, nu contează asta, da. Cârjă. 1,8. Bă, 2% și nu e puțin? Cât, când ți-am dat, când ai făcut, când am pornit, tot ți-am dat, cât ți-am dat, era 500 de grame, era jumătate de litru. Cu ce mașină mergi tu, cu 2 litri, 100 de kg? Da, cu 2 litri, da, așa e. Pentru că, hai să spun ceva, e sătul de 80, Alex, nu e de 50 ca să consume puțin. Să consume zi, să consume 1%, știi? De, e motor, e sătul de 80, pistonul mai mare, e camera mai... Dacă ar fi să-mi iau și eu tot 80. De 80, fii atent, să mor, uite-te aici, Adi. La 207. Îți promite fratele tău, ce, Eric, ești martor să trăiască familia ta și frații tăi. Ia spune, ți-am zis... Dacă el face rost de 400 de lei, un set, uite și zic aici în fața la toată lumea, i-am promis că îi dau 200 de lei de la mine. Deci el să-și facă rost de 400, Alex să-și face rost de 400 și dau 200 de lei lui, 200 lui. Îi ajut pentru motorul ăsta, da? Așa am spus. Dacă și au fraților motoare, îmi dă 400 de lei, adică să-i pună, să-mi dea ca să-i țin, să-i am grijă de ei. Și pun eu 200 de lei și îi iau motor de ăsta de bicicletă și lui și lui. Și la amândoi cum ar veni și îl și montez. Hai că s-a răcit. Asta e marfă, că se răcește. Adică să avem toți biciclete cu motor. Seara ai văzut că ne-am plimbat noi pe aici prin sat, am plecat cu ea la Gălbinaș și n-a durat, când am venit înapoi, n-a durat un sfert de oră. Da, mă, știu. A fost și până la beznărie cu ea. Până la... Lanțul cum e? E bine. Vezi că s-a mai lăsat puțin? E marfă. Imediat, fraților, o să tai lemne, dar cu fratele meu vreau să vă povestească ceva. Fiți atenți. Nu mai povestesc. Hai, mă, zi și tu. Zi o pe aia să trească. Era unul la Gălbinaș, un tractor de 200 de cai de la mare. Așa. Cauciucuri, avea remorcă? Tot. Da, cu o remorcă de grâu. Fiți atenți. Și râdea de noi cu 650. Și el n-a putut să urce cu remorca aia, cu ăla mare de 200 de cai, că patina. Trage și fața și spatele. Noi am băgat lanțuri pe cauciucuri și aveam niște cauciucuri tocite. Da. Rămas, rupea din asfalt așa. Când... Și la ăla trăgea fața și spatele, era 4x4 și tot nu mergea. Da, și noi am urcat. Da, dacă avea la lanțuri și pe față și pe spate. Rupea asfaltul de tot. Da, ai trecut pe lângă și te-ai trecut cu nasul sus și a zis, te-am făcut. Mă. Adi, hai! Adi, lemnele! Stai așa, fraților, că îl înveselesc, fiți atenți, uite cum îl înveselesc. Pun mâna aici, iau energie din carnea asta. Uite-mă sus, bă! Hai, fata mea, cu toporul ăla. Bă, ia, dă-i la automat. Știți care-i treaba? El o să spargă lemne. Adică o să spargă. S-a învățat cu... Ia uite cum arată cu... Ia la din! Fratele meu, nu știu dacă, băi, de ușor, că nu mai, să nu-ți mai sar în cap iar. Fratele sparge lemne. Tu ce faci, Alex? Văd că o duci bine, văd că stai în aia roz ca să dea verde la găuz, nu? E bine. Adi, fratele meu, niște de-astea micuțe, uite așa, și după aia Eric dă-n cartof, nu, fratele meu? Da. Că mâncăm toți, e fratele nostru aici. Aseară. Și mai are mult în ea? Îi iei ulei, frate? E plină. Îi iei ulei de amestec, știi cât am dat pe un litru eu? Am luat de la scump, 45 de lei am dat pe un litru. Bă, dă-l, dragi. Serios, sau cât e, sau 35 sau 45? Bă, dar pitonaj de la noi, de la roșu. De bun, ăla roșu, bravo, de-l am luat și eu. Mi se pare că 25 de lei sau 45, nu mai știu. Se pare că e mai bun ăla roșu decât ăla verde. I-am luat de la de Moto Extreme. Ăla verde e mai iut. Da. Dar nu-și face ungerea bine. Ăla roșu... Ce ăla verde? Uleiul? Da, ăla roșu. Ăla roșu.
dă puțin cum, dar și face ungerea mai bine. Da, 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 da. Și a mergea mai bine, mă, frate. Păi, și a făcut și rodajul mai ca lumea, nu, frate? Așa, frățiorul meu, hai că nu o să stăm aici 200, dar bine că noi cât trebuie să vorbim. Cât ai lăsat-o la rodaj să mergem? Cât ai lăsat-o la rodaj? Păi ia zi, de când m-am suit, i-am dat cârj. Nu i-a dat cârj, a? Ăsta a dat mai mult. Ăsta a dat mai mult după ce s-a suit. Deci a mers el vreo jumătate de oră, să zic, a mers cu mine cu bicicleta mea. Uitați-o acolo, brother, bicicleta, ia uite-o. Gălbinași progresul. S-a dus să se plimbe, ai înțeles? Și pac, și pac. Și o să facem un video când mă plimb eu cu el. A, nu, eu am dat câteva doar pe aici, pe sat, n-am. Și până la, până spre progresul. Atâta, și până aici, pe câmp, sus. Uite, fratele meu, cum... Bă, dacă sare lemn toporul ăla, tu dai înspre mine? Bun. Fuge mai tare a lui, cred că fuge mai tare. Nu știu care fuge mai tare, o să facem o probă. Facem, mamă, facem pe TikTok, că sare în sus TikTok-ul, bă. Facem un de la cu TikTok-ul, fratele meu, și stă unul cu telefonul și cu un stack de la și dă. Un, doi, trei, dă-i. Bang! Nu știu care. El are, știi care... Știi de ce fuge a lui, s-ar putea să fugă mai tare, nu? Grosimea la cauciucuri. Gândește-te că cauciucul meu... Nu-i dai cârje, băi. Da, mă, dacă au... Fii atent, mi se pare că, uite, bă, ia uite-te, uite-te la jantă, Alex, janta mea e mai mică ca a lui. Nu e, mă, e cauciuc mai tot. Nu e, bă, e și janta lui, de cât e, de 27 sau 28? De cât e a lui? E de 28, coaie. E de 28 și a mea mi se pare că e de... Fii atent, janta lui e de 27 și cauciucul subțire. La mine... 28, pardon. Și la mine mi se pare că e pe... Cred că e pe 26. Ia. Cât e, fraților? E pe 26, băi! Bicicleta aia care nu pare în e pe 24. Aia ta e pe 24, e mai mică, nu? Da, și pe ce are rota mai mică. Mamă, e mai mare, cocoși la tine. E mai... E mai... De, s-ar putea să... Ar trebui să fugă mai tare asta, știi de ce? Păi, cauciucul meu e atât. E cât 3 cauciucuri de-asta. Chiar 4, dacă nu mă știu. Nu, cât 3 cauciucuri de-a lui, știi? Și calcă... Merge pe vârf, că e roata tare. Dar n-are cum, că asta ar trebui să fugă mai tare pentru că na, e roata, e janta mai mare. Facem, facem, serios, facem. Eu cu scuterul și voi cu asta. Tu cu scuterul? Mi se pare mie sau ești, Dan Capitan de Vreo. Ceva frumoasă mai de nevastă, tinerică și frumoasă. Poate vreau, fuge asta mai tare ca scuterul meu. Nu fugi, n-are, scuterul se duce, cocoș. Dacă ai sed de la, să zboară în sus. Auzi, fraților, că l-am am pus eu asta, ce? Pe cine, mă? Pe tine, băi! La ce, mă? La ce vă te referi? Ia, uite despre ce vorbesc. Haide, bă, să facem grătarul. Am pus astea, fraților. Care, mă? Cu ATV-ul sau la ce te referi? Da, că mă face el pe mine. Stai așa, că Ștefi e arbitru. Ia, Ștefi, dă-i drum. Gata. Care câștigă? Ține cum, mama. Ce... Nu ce trească copii. Mă face pe mine Rafael cu ATV-ul la viteză, eu cu scuterul. Dacă faci scuterul, setul de 80, nu. Niciodată în viața lui. Hai să puneți pariu, mă, fiecare, să nu mai jucăm la păcănel. Pune pariu. E albă sau neagră acum? Roșie. Neagră. Neagră. Dă-i cash out, Fefi. Roșie. Da, cum ziceți voi? Cine aprinde focul ăsta? Banan. Fratele? Banan. Merge și ieși în pieptul ăla, scoate pieptul ăla și lovește stâlpul. Bă, lovește stâlpul ăla cu pieptul așa. Da, dacă eu mâine vezi. Ha, gata, fraților, ia uite, după aia le punem pe alea după ce ard astea. Și am un brother aici și o să filmez un vlog cu băiatul meu. Ia pupă-mă și pe mine, pe obra. Apă-l pe tati. Apă-l pe tati, cum mă pup tu, ha? Îl pupă tati, pe el, pe gânda cum eu, doamne, că e inima din mine. Faci un vlog cu tati să filmăm? Bunele mele de la mine, faci, nu? Tati? Unde s-a luvit băiat? Să face că n-a... N-are nimic, dă să pupe tati bujile, adă, adă. Dar era mai mult, ce ai făcut? Ai făcut focul cu ele, ce ai făcut? Ce anume? Cu ce, Alex? De lemne, da, să dă să-l cânt. Nu mai am, frate, decât pe astea alea. N-am mai făcut niciun foc de când ați fost voi atunci grătar. Gata, ai început să scoți chitanța? Ia spune, am luat de la tine 4 bucăți de lemne 4, și... 4? Da, câte? 4 odată, 4 odată și 4 odată. Ia zi, Ale, Adi, așa? Ia, dă-te și tu mai așa dacă vezi că-ți intră fumul la ochelar de broadere. Ia, Adi, așa, vină pe partea asta, cucuș, că bate vântul așa și-ți miroase picior. Ia zi tu, nevastă, ceva de mine, zi-o pe aia dreaptă. M-a luat pe bucat? Ia de. Haide! Hai și-și! Așa, fratele, vorbește un pic cu focul ăla, Adi, ce tutorial se numește asta? Cum se numește? Englezesc. Englezesc? Da. Adevărul că cine stă cel mai relaxat, uite-l pe Eric. Dar știi ce zice el în gândul lui Ștefi? Mă supăr, acum îi dau o pedală, mă duc, dau două, trei ture, mă răcoresc, vin înapoi. Ai îndreptate, brother. Alex, eu un pic am de prama. Hai să ducem scuterul aici, facem un video, Ștefi, ne luăm mai mulți bani decât să-l ducem la fir. Gata, frățiorul meu, nu ți se pare că ai consumat gazul ăla? Gata, că a luat foc. Hai, stop cardiac, dă-i stop cardiac, gata. Ia uite, wow, ce putere a avut el. Da, mă enervezi, ai văzut, Ștefi? Pedala scuterul ăla.
Nu, dacă-i dai la pedal, pe degeaba, că s-a stricat, sau ai văzut că nu era pung, mă, trebuia lanț. Lanțul e 30 de lei, patinele sunt 25 și știi cum arată întinzătorul? Iau lanț, iau întinzător să nu merg, mai bine dau eu în jumate și iau motorul ăla. Da, da, dar vezi să aibă întinzător și de ăla. Mergem și ți-l iei. Ai zis că lei, asta e a treia sâmbătă de când zici că... La fere, dacă nu e setul bun, nu-mi iei setul. Aici că e setul nouțin. Da, fratele meu. E bine că adie și vântul, fraților, s-a răcorit. S-a înorit. Hai, Doamne! Așa, Doamne, cu toamna. Hai, Doamne, cu toamna, Doamne. Dă, Doamne, cu toamna, Doamne. Și cum facem acum? Ia să vedem. Măicuță! Soarele din mine! Să vii cu untura aia, power, da? Bă, la, nu mi-a stricat toporul. Să moară Larisa de nu mi-a stricat toporul. Ce-ai făcut, băi? Ai dat atât de tare de stricat toporul la român? Uite ce-mi place la Eric. Eu am dus bicicleta tocmai acolo, departe. El când a venit ce a zis? Ca să se dea mare, a pus-o aici lângă noi. Vrei să o țin lângă tine, Eric? Să o punem aici? Glumesc, fraților, da. Uite, băiat, aici, ia fiți atenți aici, power. Uite cum s-a făcut. Mamă, cum arde asta, Fefi? Ia uite de la vânt. Bă, ce are, m-a plictis, mă, să dau oturi. Te duci să dai oturi, Eric? Da. Păi ai cu ce, mă? Ia uite, bă, să moară familia. Stai așa să vedem dacă pornește, băi. Ce, Alex, te-ai ofticat cocoș? Băi, ce faci, mă? Cu ăla alb, bă. Ia uite. Ia ăla o pornește, ia. Era... Bă, ce ai făcut, bă? Ce-ai făcut cu aia? Ai patinat? Azi că cade, bă, panorama. Ia zi, bă, Eric. Ia zi, bărule, gata? S-a opticat ăla, brotherul? Are ce lumină are? Ia filmează-mă și pe mine, Alex. Hai, seara, suntem pe... Hai, face la întrecere. Dă-te-mă așa, că dau singur la pedal. Dă-te-mă că dau singur la pedal. Ia, vezi, ia-mă din partea asta, brother. Ia, fiți atenți aici. Ia, vine și dă-i și tu așa, ca mine, așa, cu o mână, hau. Dar vezi, băi, Alex, pune ambreiajul cu plezel, cu plezel. Nu așa, bă, vezi că am dat 2 milioane jumate pe ea. Ambreiajul, 2 pe 3, așa. Dar cârâi, așa, cum îmi place mie. Ia uite-l. Dacă facem un TikTok, fac 300 de vizualizări. Băi, ușor, băi. Știi ce asta, la român, ești nebun. Hai, fratele meu, pune la, băi. Hai să te văd mâncați și cu rută, că eu am făcut focul. Pune și tu trepiedul și bagă repede ăla. Hai, brodărașul meu. Vezi să nu se fi încins ăla. Ha, s-a încins, a? Aici? Hai repede și cu ăla, e bine că bate vânt. Știi ceva, mami? Ia tași. Ia zi, mami, ia ascultă ce zici. Ia zi, mă. Așa. Se vede că m-am pic. Auzi, mami, știi ce s-a duci? Tăblița aia. Că bate vântul în colo. Tăblița aia, că tăblița aia o punem așa. Să lășez. Păi nu încoa și pune niște lemne, Adi. A, fata mea, fata, așa, Fefi, ia-te de ei. Pune tuciu drept, băi. Adi, tuciu, băi, tuciu. Picul, drept că eu pun... Hai că nu punem cartofi acolo. Cule, nu, ca să... Așa, Fefi, așa, bravo. Pune de la ușor, așa. Așa, iubita mea, uite, și mama e pe zonă. Găbiță, ți-a luat tati telefon. Unde, în mașină? Du-te în torpedou și vezi că i-am luat un telefon și un laser. Dar adu-i un telefon, că nu... Adu-le pe amândouă și te duci și-l duci și lua, Adiță, telefon. Adu-l încoa să-l filmăm. Cel mai bine adu-și tăblița, mami. Da, soarele meu. Adiță, nu toate, frățior meu, băi. Nu toate, că se încinge și ia foc. Bă, nu le băgăm pe toate. Gata, ăla e. Gata, frățiorii mei. Acum o să punem o tablă, janau așa, pac, că uite, bate vântul și se duce încolo. Ia vino, găbiță. Fefi, ia să vedeți ce am luat la băiat. Unul îl duci la Adiță și unul la găbiță. Găbiță, ia vino, tati. Ce culoare vrei? Lasă mâinile mai jos. Roz? Nu vrei galben? Verde? Ia desfă-l, tati, desfă-i asta. Desfă-i asta, soarele meu. Și apeși pe ele, tati meu. Ia zi, alo, ia vorbește cu tati. Păi, mă pune la ureche. Mă duc să-i duci la băiatul. Dă-te și duci și lua, Adiț. L-a luat tati, la amândoi le-a tati telefoane. Cum e, tati, îți place? Ia pune la ureche. Așa, pune la ureche, ia vorbește cu tati. Uite așa, apasă pe ăsta. Stai. Ia pune la ureche, ia zi, alo, tati. Alo, tati. Te iubesc. Iubesc. Și mi-e dor de tine. Iubitul meu. Fratele meu, uite ce am făcut. Am pus o tablă așa că bate vântul și vreau să-l văd pe fratele meu cum pune. Ia să te văd. Cum punem? Bă, dar vezi cum pui că e fierbinte, știi ce zic? Nu așa, Adi. Ia aia, bă, Adi. Da. Ia aia, mă.
Ia paleta, paleta, mă, bă, paleta. Paleta, paleta. Paleta și ieși și pui cu paleta ca să nu te frigă la gingie. Ușor, să nu dai pe jos, că sunt bani mulți în joc. Bani grei. Ușor, așa. Așa de broadere. Ei, altă, altă viață. Hai ca să pun și pe TikTok, uite așa, stai așa. Hai de broaderii mei, hai. Hai, jucați-o și pe asta, hai fratele meu. Oh, dar ce avem acolo? Ce avem aici, Adiță? Carne de porc. Carne de porc făcută... Nu, carne de miel. Carne de miel alături de carne de porc. Ai zis? Pune-le așa, mă, la grămadă, că tot acolo ajung. Hai, că da, să avem poftă. Gata, ajunge, ajunge, ajunge. Ajunge, frățiorul meu, le întoarce repede cu pompierul ăla. Ia, ia să vedem. Adică mai avem aici un pompier de broadere. Uite, vezi că tu ai pus multe lemne, dar le mai stropim așa din când în gând. Așa, fratele meu, bravo, ca să nu punem multe. Ăla e frățiorul meu. Ia uite-l pe Adi, băi. Ai și? Vino în partea asta, că nu bate vântul aici. Ia zi, frățiorul meu, ia de la mine, să văd dacă spune realitatea. Mamă, ce avem aici, fraților. Nu, frățiar, lasă că știe fratele tău ce face. Ce crezi, intră toată? Nu cred, a? Nu, mai lasă, nu. Facem în două părți. Facem în două părți, uite așa. Mamă, cum se fac. Mamă, că intră toată carnea, mă. Pune carne, bă, întuci. Ia, ia, ia. Așa? Bă, de ce dai, prostule? Așa facem, că te... să facem. Te aia. Te-am adus și rindurant? Merge, merge. Gata, le facem pe toate. Bravo, măicuță. Mama! Pune aici. Gata, măicuță. Te-am pus-o pe toată, că intră, știi? Da, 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 intră, că ea se mai face. Se mai și strânge. Uite, să că... Mamă, ce bine se face. La parte. Ușor, Adiță. Ușor, ia uite. Vezi cum faci cu tuciul ăla să cadă carnea, că să vezi ce... Să vezi ce-ți fac. A, uite. Ce faci, frumoasa mea? Hai să vii să dai aici, hai. Hai că te aștept. Ha. De broaderii mei pe zonă. După cum observați, o să mâncăm ceva bun de porc aici. Ce se află acolo este untură alături de condimente. Carne. Ce? Alături de viața noastră. Alături de... Băi, ai văzut, mă, ce a făcut? Am luat carne de asta power de porc. E power. Care e cea mai bună legumă, dacă știi? Cea mai bună legume? Carna de porc. Are you ready for me? Banul de porc. Da, cum? De oaie. Carnea de oaie. Hai să spargem oaie. Ai făcut parole facelift? Yes, of course, dar nu arată bine? Nu e că le-am desfăcut, că dacă mă duc la RAR trebuie să fie ca lumea și după aia o fac înapoi. N-am mai făcut nimica cu ea, motorul merge, trebuie să-i curăț ăla, dar fac eu vlog cu ea. Mai pornește azi? La secundă, la sfert pornește. Da. Păi cum? Ce crezi, că e scuterul tău să-i dea la pedală? Iar, ia zi, Adi, ia. Șefule, că e și benzină și dacă nu-i dai cu spray, nu pornește cazanul. Păi cazanul ăla nu pornește cazan, e cazan. Să te prind că te sui în cazan. Tigaia. Să te prind că te sui în tigaia aia, da. Pentru că am benzina aia veche de 7 ani în ea, da? După ce dau, ca la cross, la cross n-aveam benzină proastă în ea, de-aia nu mergea, ca fraierul. Nu știu de cât timp avea, dar aia mergea. Motorul mergea la mine, dacă nu... Bă, ce faci, fată frumos? Lasă, bă, că merge. Curățăm... Curățăm usturoi, să facem cu iaurt sau cu smântână, nu? Cu smântână. Așa, broaderă frumoasă. Ce frumoasă ești. Broaderă. De unde te-am găsit de nevastă? De nana. Din iubirea mea. Ia zi, fratele meu, Adi. Te văd așa că te-ai ciobănit aici, fratele meu, ca ciobanii. Știi că ciobanii sunt cei mai dulci. Bă, dar nu-ți convine nimic, băi. Da. Uite, astea într-o zi le-am luat de la capre. Ce? O, de capră. O, de capră? Da. Pe atâta avea țapul ăla? Da, și uite, și roșii, tot de la capră. Auzi, vărule, e ce trebuie? Bune. Păi, fată, cum adică, caprele fac cu ouă? Dar cum te n-arunca cu ouă, să mor lărița, gata? Te-ai luat la cu unul în cap. Haide. Nu mai că mă Ia zi, fata mea frumoasă de măicuță suflet. Cum? Ce părere ai după tine așa, măicuță? Mai le lăsăm? Le lăsăm să scadă alea un pic, să rămână doar uleiul. Așa un pic. Doar untura. Ce? Nu, mai durează, mami. Cap eu un ou pe partea lui Adi, direct, bam. Un ou de la în cap? Facem o dată cu trei cartoane de alea. Hai să facem, să jucăm ceva, de exemplu, ne jucăm cu zaruri, știi? Și pac, pac. Și care dă mai mare, îi dă ăla cu trei ou în cap. Ne jucăm barbut, dacă vrei. Barbut pe bani. Pe bani. Da. Vezi? Da. 5 lei, mă. Nu, 5 lei, mai... Pe 5 lei? Adă banii. Hai, fugi ea. Aduzare.
Aducam. N-am, hai, nu, am un singur dar, n-am rare. Aducă, te las fără un leu. Haide, mă, haide, ăsta e joc normal. Cum e, măicuț? Le mai lăsăm? Picule! Ia-ha! Mai trebuie un pic, fata mea. Le mai lăsăm un pic să scadă alea, după aia băgăm aripioare și după aia cartofii ultimii. De ce? Că eu le pun cu condimente. Știi cât de bun ies? Cum e fratele meu? Miroase bine? Subalterna mea viață. Ia uite-l pe fratele meu cum stă aici. Să-ți fac o poză, fratele meu, să o pun pe cruce. Hai că da. The brother, am ajuns în acest hal în care trebuie să cântărim cartofii ca pe aură. Ia vină, iubita mea, măicuța mea frumoasă și dulce. Ce-ai făcut acolo, nenorocirea? Deci usturoiul e partea verde. Mamă, mi se pare mie sau ai alergie, măicuță? Cred că ai alergie la sarmale și... Cum era, Ștef? Așa, așa, uite, aveți niște la șarmale. Trebuie casa aia scoasă de acolo. Ce, tati meu? Că vreau și eu ce fac de aia. Aolea, să spape, tati, buzele. E usturoi, tati, nu-i da, nu-i da, că e usturoi. E usturoi, nu acum, tati, după ce facem... Usturoi cu smântână. După ce facem cartofiori. Tati! Ia de la mine, dă-l, pune-l pe masă și vină cu acest să te văd aici. Fii atent, uitați-vă, frățiorii voștri, cât o respect pe mama. Ia uite, mami, s-a dus umezeala aia. S-a dus... Da, acum, da. Hai că sunt gata, ia provează-le, măicuță frumoasă. Să mă dau un colesterol. Lasă colesterolul, măicuță, că... Cum ți se pare fata mea? Vezi că frige? Nu-i bună, tati. Nu. Nu, tati. Cum s-a făcut iubito? Te dai peste cap. Hai, gata. O scoatem? Da, da. Ha. Știi ce ne trebuie? Unde o punem, Fefi? O punem aici, mami? Hai, ia la Fefi și vină cu acest să o scoți. Hai să-mi văd nevasta la treabă. Uite, tocmai a pus alte lemne. Hai, frumoasa mea, că tare frumoasă e. Doamne, de unde am luat-o? De nana. Nana mea. Auzi, mami? Ia fii atent, fază tare. Mulți zic să te duc în manelele astea, care toate sunt la fel. Hai să te duc în Tenerife, să te duc în Coasta de Azur sau să te duc în Rio de Janeiro. Dar ăia din Rio de Janeiro și din Tenerife zic, hai să te duc în România, în sărăcia aia. De ce, mă, sărăcie? Aia mâncă ce mâncă aici? Care, că de la aeroport ia taximetriști cu 2 milioane până la Uniri. De-aia zic, că te mai bogați. Îți bagă mâna... Dacă vin străinii la noi, se... Cu până la Arcul de Triumf, rămâne și fără telefon și fără bani și fără poșete, ești nebun. Da, da, băgăm aripile. Mamă, cum arată Fefi, ai și pe la zâna mea frumoasă de nevastă, uitați-vă cum arată o nevastă. Da, care este așa. Vii tu să le pui? Da, să le pui. Pune capacul peste ele, soare frumos, uite la aici, dă broadăra mea. Ia uitați, fraților, cum arată. Eric, ce părere ai, fratele meu, ne înfingem în ele mai încolo? Așa te vreau, broadărul meu. Ia-le, Fefi, și pune-le cu ăla, poți să le pui cu ăla, ca să nu te... Da, le pui pe toate așa. Ia vorbește cu ele, fata mea, zi-le ceva. Ce faceți, fetele mele, mâncava așa aripile astea? Ia dați-vă așa, că alea nu sunt, ia zi, Alex, alea nu sunt aripi, ce sunt? Da, că așa. Mi-o pupă Bianca acum. Pupă-mă pe Bianca acum. Așa, așa. S-a uitat Bianca, ură, păi, e broadăra mea și el și ea. Hai că uita cum se încingă spiritele. Nu le pui pe toate, Fefi? Păi nu le pui pe toate. Le pui pe toate? Păi da. Gata. Gabi, pleacă de acolo, bă, băiat. Ia, fete, că a venit. A și venit cu semințe, ia. Cine credeți că a venit, brother? Ia, ia. Ce hoț e, băi! I-am zis să ia de 10 lei semințe, a luat doar de 5 ca să se mai ducă o dată, ai înțeles? Hai, bă, știi care e treaba, nu? Ți-am dat 10 lei să iei semințe, da sau nu? Da. Și ai venit doar cu 5 lei? Da. Și ai luat semințe de 5 lei, te-ai făcut că n-ai auzit ca să te mai duci odată, ca să te plimbi cu bicicletă. Glumesc, mă, cocoș cu păr, mă. Ai luat ce trebuie? Da. Ies, ai făcut trafic de semințe? Da. Așa, nevastă frumoasă, așa, brotherii mei și voi, că vă iubesc. Am adus și restul, ia. Cum, mă, să moară lui, să mi-ai adus restul? Da. Te-ai gândit tu la mine așa că am copii? Da. Bagă-i foc. Ei, acura să-i bag în foc? N-ai. Numai că mă înjură toată lumea. Ia uzi, bă, nevastă, dă-i încoace, așa, dă brotherea mea. Ia zi, Ștefi, e roșie sau neagră? E roșie. Ai câștigat un televizor color. E albă, băi. Fraților, cine credeți că se uită după aripioarele astea, frumoasa mea măicuță, inima din mine, care nu trebuie să lipsească din viața mea? Ce păiți aici, ce zici, măicuță, de ele? Mamă. E crimă organizată, crezi că ne dă cu suspendare dacă ne văd ăștia? Da, da. E frumos. Da. Foc. Ia uite ce. Dar știi ce te așteaptă cu băiatul tău? Da. Când fac bucătăria asta aici, iubita mea, bucătăria de aici, toată iarna îmi fac un grătar și toată iarna stăm aici frumos în bucătăria asta, din căsuța asta veche, toată iarna, și stăm și pregătim fel și fel de mâncare, fasole, și așa mi-a rupt cur fasolea de aseară pe care am mâncat-o la tine. Am dat câteva scartoafe,
E sănătoasă. Niciuna n-am dat. Bună, băieți. Uite, cu frații mei aici. Mamă, să vedeți comentarii, da, cine a spus, da, unii mami. Aș vrea să am și o prieten ca tine. Ca să băgăm grătare, să ne distrăm, să ne... Auzit? Ce facem? Ăsta spune a avut nimic la fel. N-a avut nimic. N-ai dat nicio bășină? A mâncat ăsta mai mult ca mine. Să mor ăsta dacă... Dă-te așa. Dacă n-a mâncat mai multă fasole ca mine și mie, n-am mai putut că i-am mai mâncat altceva. Că mâncam cu broadorul, ăsta n-a vrut, fratele Eric. Și a zis, băi, e o fasole criminală, Ștefi, știi cum a făcut-o? Ia stică, mamă, pui, pui, pui. Cheamă pui. Pui, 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 pui. Roșie negru, roșie negru, roșie negru, roșie negru. Ia zi, mamă, cash out. Dă cash out. Hai să aducem caprilii, mamă, să le băgăm. Auzi? Să zică băiatul tău ceva. În primăvară, mai înspre vară, după ce se fac ieduții mari, înspre vară, nu știu, fi înspre toamnă. Cine face la ceaun ieduț, la ceaun? Băiatul, băiatul, ca la Pentium 4. Ce, fața mea? Nu, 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 lasă că îi tăiem coarnele. Unii, unii știi ce face? Le tai coarnele la țap, mami. Dar nu-i tai coarnele ăsta, că... Nu? Băi, ai făcut cușcă la capre, la... Nu, nu le-am făcut, am strâns iarba de acolo. Și de mâine poimine se răcorește. Și seara, începând de la ora asta, facem și noi, ne distrăm în seara asta, mă pun și fac iezile. Ia să vedem, doamnelor și domnilor, aceste aripioare, eu cred că sunt din altă lume. Mamă, ia vezi cum, ia vezi, fratele meu, ia le scurge-le ușor așa, vorbește cu fiecare în parte, te rog. Da, se iau una câte una. Nu, mă, să vorbești cu ea. Bună. Bagă mâna în ele. Ăsta-i băiat, salut. Ăla e fată? Căbiță, du-te la mami, du-te la mami. Mai vrei o cărniță? Hai. Vino mai încoace, brother, ia fii atent aici. Așa, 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 așa. Vino pe partea asta, că aici nu bate vântul, brother. Lasă-mă, frate, în partea. Dacă l-ai dat una de-aia pe jos, 6 ani cu suspendare ții. Uite aici ancora, ca să înțelegi. Dar vezi față ce a făcut mama când mi-am tatuat astea pe mână. Sau cum am făcut albastru. Mi-a băgat uite, dar nu cer ce-l dat. Aia a trecut la fata mea, înțeles că e... Înseamnă ceva, muzica și alea. Ușor, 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 frățior meu. Vorbește cu el. Păi sare pe mine. Ia zi, fratele meu, asta e... Cum arată? Arată pervers? Da. Bă, mi se pare mie sau ai alergie? Așa urmă, stau în cine. Ha. Alergie. Ia-le repede, gata, fii atent acum, cartofii. Pui tu? Sau ia filmează-mă tu pe mine, brother, ia fii atent. Vorbește cu alea. Mă, brother, mei, că... Auzi? Da, măicuță, da. La muzica de cine se oprește? Las-o așa. Fiți atenți aici. Oprește muzica, știi. Fiți atenți aici. Trebuie când o să mă prind și pe mine la față, că trebuie să oftez primoară. Altfel nu se prind, fraților. Băgăm repede pe poc, cârjă. Uitați-vă și voi. Alex zicea, pune că se lipesc. Să vezi cum se fac cartofii, brother. Să vezi pe noroceală intergalactică. Și o să-i punem de două ori. Pentru că nu sunt scufundat. Ia să vedem, o dată. Gata, vezi, i-am cântărit, așa, ia fii atent. La cântar. Ăsta-l pune la loc. Să vedeți cum se fac. Ia filmează cartofii acolo. Cum sunt brotherii mei? De la mine. Mai bași ceva pe foc? Mai vorbești cu focul ăla sau lasă-mă pe mine? Ia stai așa că avem noi aici ceva tare. Hai că vorbesc eu cu ea. Pune capacul peste aripioare, brotherii. Pune capacul peste aripioare. Vezi că stă pe ele acolo. Hai, fetele mele, ha. Așa, fetele mele. Vreau căldură. Vreau energie solară. Ce zici, mă, de? Să-l aud ăsta cu morțoaga lui. Mărțoan? Ia zi, mă, calul tău trage, calul tău câți dinți în gură are? Ia pe-a mea în gura ta câți dinți are? Ce face, nu curdă cur. Întreabă ăsta ce a intrat eu. Ce faci, tati meu? Ia uite ce mi-a făcut la Nisi, măicuță, l-a întins două... Ei, mai ai, tati, o mașină. Mă duc în Spania la colegi de căpșuni. Tati, nu găbiță, nu așa, pune-l aici sus și te bagi în el. Ia, fieți atent, șobolanul meu, ia, ia, hai, bagă-te pe acolo. Hai, tati, a, el vrea tobogan. Hai să scoatem cartofii, iubită frumoasă, de măicuță frumoasă și dulce. Hai, hai să-i scoatem, că sunt gata, iubita mea? Da? Tu ce părere ai? Hai că s-au făcut. Hai să-i punem undeva, fata mea. Îi scos tu sau ei? Sunt prea... Băi! Hai la cartofi, Fefi, cine vrea? Hai, na, pui, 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 pui. Aici și fratele meu, așa te vrea. Unde îi punem? Îi punem, uite aici. Nu. A, să se scurgă. Hai, frățioare meu. Mamă, și e perfect. Păi hai, s-a făcut frumos. De ce spui că nu? Are ure de formie, Alex? Pune aici, că se scurge. A, se scurge acolo și după aia untura o vindem la manet. Așa, fratele meu. Ce frige degete. Dă-i. Așa. Te frige la degete? Da, e. Păi n-am ce, știi ce, trebuia să pun ceva, ceva așa ca să când îi luai de acolo, Alex. Să dă-te în partea aia. Ia stai, mă, să mai dau cu pompierul, Alex. Partea aia la tău. Ia stai, bă, dă-te așa. Așa un pic. Gabi. Lasă că trebuie să fie ulei încins ca să pui și pe aia la tău. Gata, ca să se aia. Ah, nu mai frige. Ia uite aici, caleașcă, mam. Îl iei pe unul de la poartă, dai. Dai cât câte trei. Da, acum o să se prindă elanții și mai mult. De ce plângi, fratele meu?
de la fumă. Da, el a început să prindă și mai tare. N-are nimic, măicuț. Data viitoare punem cartofii primii, dar eu am zis că îmi plac că are se fac așa. Are mai gust și altă aromă, altă. Este, este, este. Ca așa? Stefi, aduc rătița ta, Islandă. Are mânerul. A, nu s-a duci cea unul celălalt, dar e mic, nu? Aduc aia la rotundul. Pentru? Care? Pentru ce? Nu, mă, tot în ăsta prăjești. Se lipește. Nu, n-are nimic. Lasă-mă că merge. Fraților, am pus altceva ca să nu se lipească cartofii. Bă, tu n-auzi că trage orice. Și ce au, mă, ia, Fefi? Cine trage, mă, calul tău? Laudă roșii, uuuu! Ăsta zice că calul nu trage tractorul. Ia-i cu aia. Ia taci, băi, care strigă, Alex, ia. Nu mai mă. Eric, să fie pe telefon, tot fratele meu. Hai să punem sita. Ha, hai că vine măicuța, am pus-o de asta. Ce, Bianca, te-ai speriat? Ia zi, Bianca, te-ai speriat? Ce s-a auzit? Cine a strigat? Oare cine a strigat? Cred că ne-a Viorel, da. Dacă e, mai aduc un pic de urmă. Dacă am văzut că tata cu tractorul vostru a luat pătărești. Dar nu mă interesează, pui pare cu mine că ai calul meu tragic. Alex, băi, Alex. N-am făcut bine. De ce? Ceva? A, o cârpă. Păi de ce n-a luat o cârpă ca să... Una. Păi una, dar una... Stai, Stefi, nu mai aduce, că fac așa. Ce-a făcut, mă? Cai voștri! Hai, băi, să... Alex, Alex, calul lui să tragă tractorul în viteză sau pe liber? Pe liber. Pe liber. Hai să facem un video. N-a spus o clintească. Păi și dacă îi cade piciorul la cal? Ne ferește, ați nebunit. Hai, mă, să facem dacă vă țin. Și dacă îi mai aduc un pic de untură. Da, măicuță, cât se... Okay. Noi apă, dacă nu acum, mă, că avem treabă de filmat. Gata, Ștefi. După aia diseară. Bravo, măicuță frumoasă. Așa. Care n-aveți o măicuță să vă cumpărați? Veniți la mine să o împrumutați pe mama. Da. Cât e pe zi, mamă, ca să le faci mâncare, să iubești? Iubire, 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 sănătate. Să iubești cu pasunata. Să le faci mâncare o măicuță frumoasă de inimă. Băgă cartofi, băgă. Acum băgăm cartofi. Hai. Cartofi, băi! Hai, vină cu ala cartofi. Nu cred. Bagă-i în asta că se face bine. Mamă, e de-aia chinezească, băi. Da. Am uitat, mamă, de asta. Păi, da. Atent, Alex. Când întorci să nu fugă cratița, că e rotundă. Da, da, da. Gabi, du-te de aici. Hai, hai repede, hai repede. Du-te acolo, stai jos, tati, pe scaun. Așa, mă, Adi. Asta e de-aia chinezească. Du-te pe scaun, tati, că-ți dă tati acum. Ha. Băi, ușor, mă, fratele meu, mă. Unde te grăbești, mă, frate, mă? Îi dai pe jos? După ce că se mai scumpă ca aurul. Băi, mâine facem vlog dacă vrei. Cu calul? Da. Ce, mă? Să moară familia mea de nu facem vlog. Face coi dacă vrei. Păi n-ai zis că te duci, n-ai zis că te duci acolo că e mâine la haos. Nu mai are treabă acum. Faci mai curaj? Păi. Dar cum crezi? Face curdă cură amândoi, nu cu tractorul. Gata, brother, mi-i după cum observa s-a întunecat afară. Toată lumea ridicat mâinile în aer și strigați în cor cu oile mele să dea Dumnezeu să nu mai mor. Hai, frate. Nu, Alex, Alex, Alex. Ia asta, ia asta. Ia o pasta, mână. Ia tu pasta. Pe care, fratele meu? Gata, frățiorul meu. Hai că s-au făcut cam târziu. Stai așa să pună fratele tău să aprind lampa. Așa, brother. Da, după masă. Bă, păi pui pe masă, iau și pune direct. Hai să-i punem aici. Uite așa. Hai că am pus telefonul în față. Gata, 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 gata. Ia de aia. Asta e bateria mea externă. Așa, și pune acolo să se scurgă fata mea și gata. Am terminat. Bă, dar criminal a ieșit cartea ăștia. Hai că sunt bun, este? Este mai bine ca la toci, ca la disc. Nu, mă, la disc sunt mai ba mișto, nu, se fac mai repede. Ba nu, la disc, eu sunt toate un fel. Nu să mor dacă nu la disc s-au făcut de fiecare dată superbi. Îți place la asta? Mie îmi plac și așa ăștia, nu trebuie. Dar știi ce trebuie făcut? Ce trebuie la ăștia acum? Usturoi în ei, direct. Nu, merge mă usturoi pe cartofi. Eu acum, nu știi tu. Înăbușiți. De aia înăbușiți? Mănânci de greu. Ce ai zis să mănânci, Alex? Vezi că știi că Pompiu, îi dă-te în gâtul mătii, nu mai vorbi urât. Pre, dacă auzi, știi că am zis de gâtul mății în partea lui, nu? În partea lui. Așa, fata mea. Mai, nu mai pune cu untură, pune și tu acolo. Gata. Gata. S-a terminat smecheria. Hai să-i punem pe masă. Nu mai face așa, n-ai mai avea parte de dușmani. Gata, brother, mi-am terminat. Bine, voi vedeți-vă de treabă, nu e problemă de asta. Haideți să vedeți ce, cum arată de brother mei. Hai să dăm check-in. Fratele meu, dă-i-o pe aia, alb neagră. Neagră. A fost neagră, mă. Dă-i cash out, Eric. Apasă pe cash out. Gata, ne-a dat. Fiți atenți, avem aici de brother mei niște aripioare perverse. Sunt destul de nenorocite. Luați-le în gură, frații mei, care cum puteți. Știi care-i treaba? Să o iei tu, mă. Ia uite, care-i treaba? Ăsta, Ștefi, trebuia să-i punem în de-aia, că uite, să scurgă... Fix acolo vreau să bag eu o bucată. A, păi acolo nu e untură, știi, nu? Bun, avem cartofi, avem usturoi. Pune și tu usturoi mai aici. Și după aceea eu îmi fac damlaua cu pâine acolo. Adă usturoi, pune-l aici de brother. De-aia am și făcut așa. Alex, hai cu usturoiul.
Haideți ca să vă arăt cum se face un tutorial. Ca să nu ne vedeți dinții tuturor, o să-mi vedeți dinții mie, fraților. Că frații mei sunt frații mei. Oricum mâncăm până facem spumă la gură, după aia mergem să furăm pepeni. Oică, da. Nu știi cum sunt aia la nuntă când se moaie? Da. Că, da, am văzut cu o combinație. Și eu când filmam, la evenimente ani de zile. Și când mă duceam la ei, stăteau drepți așa, adică gen să mă filmează. După ce treceam cu camera de ei, balota cu două mâini. Făcea numai baloți. Avem aici o aripioară obraznică, perversă. Pot spune o aripioară nenorocită, nesimțită. Zici că ideea e scăzută, să moară Alex. Să mor tu, mă. Păi nu, să mor tu dacă nu-i bună, dar e bună. Așa că nu o să mori. Sunt viețile mele, sunt fetele mele. N-am cu o mână cum să o desfac. Dar să vă arăt carnea asta epică. Îmi pare rău că vă fac poftă, dar așa ne distrăm vara. Dacă voi nu vă distrați vara, noi ne distrăm, fraților. Și vreau să vă scot afară din casă să ne puneți banii pe masă. Vă mintem. S-a făcut carnea asta. Zici că e carne de cămilă din Sahara. Carnea de măgar, mă. Cea mai bună legumă. Carne. Ce carne, fratele meu? Ne pupăm pe buze amândoi, da? Hai ne pupăm pe buze amândoi, ha. Să moară măta de întrepuc cu mine pe buze ușor. Hai să moară măta. Auzi? Și acum voi doi. Da, ai văzut, a ieșit. Asta a ieșit marfă. O punem pe TikTok. Ai văzut, tu ai făcut ceva sau? Zi nu. Logică nu. Logică nu. Logică nu. Bata mea s-a înțeles. În caz că n-a făcut el, am făcut eu. Adică am mâncat cartofi. Ce ai făcut, Fefi? Uitați cartofii aici. Bă, ăștia sunt cam... Mamă, sunt cam grei, că frig. Ce crezi că e atar? Cum să le adi pe aici de o felpul pe tine? Nu bate limba în stomac. Ia uite pe frații mei. Nu mai gata, hai. Vă iubesc. Ne vedem în episodul următor. Bianco, nu mai scârție ăla ca să pot să fac și eu episodul așa. Că îți dau 2 milioane după ce terminăm. Și lui Ștefi 4. Ia uite, mă. Fiecare când auzi că îi dau bani și lui ăla îi dau 3 milioane și ție 5, nu mai să stați cu minți. Vă iubesc și ne vedem în episodul următor. Ce facem de mâncare? Aveți și tu bani? Pui. Scoate bani. La pupa la poartă. Stă tata. La poartă. Nu mai zic, frații mei, pe asta că nu e frumoasă. Brotherii mei, vă pup. Sper să fiți și voi ca noi. În caz că n-aveți bani și jucați la aparate, lăsați aparatele, faceți ca noi, că noi nu jucăm la aparate. Alex a dat cash out. Ce s-a întâmplat, Alex? Ai necat? După cum observați, ne bucurăm foarte mult de vara asta frumoasă, de senzualitatea asta. Hai, mă, mai zici o dată? Tu tai așa cu gângură și filmează. Așa s-a zis să mai zici înainte. Ia uite, cău, bă, ce zic ăștia? Sună ăștia la 112 pentru deranjul liniștii publice. Dacă vine poliția pentru deranjul liniștii publice, îi pune la masă. De ce, mă, și mâncăm, mamă, toți. Mamă, te omor! Eu azi nu fiu nesimțită să mănânc ultima dată așa, dar nu, gata. Așa, brotherii mei. Alex, vorbește cu usturoiul ăla, să mă. Ia uite bătaie pe usturoi aici. Gata, fraților. Ia uite omul ce pe usturoi ăsta. Să mă arăt, nu băga la în gură cu aia. Bă, lasă-l pe aici, că să mai mâncăm și noi, că avem și noi copii acasă. Hai. Gata, vă iubesc, ne vedem în episodul următor când facem alt grătar și vă nenorocesc.